Dacă n-ai rezultatele dorite la școală, este pentru că nu înveți printr-o tehnică care ți se potrivește ție. Hai să-ți dau eu o metodă suficient de bună încât să bagi la cap lecțiile și să nu te chinui ore întregi să le înveți. Și fii atent aici, deschide aplicația Astra AI, eu sunt deja logat pe ea, apoi de la pregătire pentru test, test nou, alege materia, data testului, rezultatul pe care vrei să-l ai, normal că 100%, aici pui liceu și încarci fișierele de pe care vrei să înveți. După ce ți s-a încărcat, îi dai continuă, aici îți zice că s-ar analiza materialul pe care tu l-ai încărcat. Și aici deja ți-o dat lecțiile de pe care tu o să le înveți, le-a structurat și dacă vrei să modifici ceva, aici poți. Aici ai și opțiunea de a le împărți cu clasa sau cu alți colegi. Iar aici, efectiv, începi lecția. Îți dă câteva întrebări ca să vadă cât de familiar ești cu acest subiect și aici poți alege metoda prin care tu vrei să studiezi. Eu am ales de data asta adevărat și fals. Mi se pare interesant că, indiferent de răspunsul tău dacă a fost corect sau greșit, ai opțiunea de explică de ce. Sper că te-am ajutat cu lecția asta despre Astra AI și pe viitor să o folosești cât mai mult ca să ai rezultate cât mai bune.